din păcate, chiar nu vreau să mă aflu aici cu tine. Cred că puteam să mă aflu cu oricine altcineva, dar întâlnirea asta nu știu dacă o să mă bucur vreo secundă de ea. Pentru că, nu știu, ți-ai pregătit înainte ce să vorbești, că tu așa mai faci cu toată. Da, din culise. Din culise? Păi da, cred. Când le pregătești, da. Le pregătești lor, te-ai pregătit acum și pentru mine, nu? Da, la toate fetele le-am pregătit. Păi cum ți-am spus și eu, și te-ai băgat iar în discuția cu Adelina, iar ai influențat-o, iar ai făcut-o să ia alte decizii. Din start, cum te-ai băgat tu, gata, s-a rupt iar totul. Când îți bagi tu piciorușele, ea e sub orice critică. Nu face absolut nimic. Nu. Stai că zic eu ce se întâmplă în ultimul timp. Ia zic ce se întâmplă. În ultimul timp, eu m-am îndepărtat foarte mult. Mă uit la mâncarea asta și nu te aud. Dar poți să te uiți, poți să mănânci din partea mea. Vorbește mai tare, că nu te aud. În ultimul timp, eu m-am îndepărtat de ea și m-am îndepărtat cu un scop. Ce vrei să te cred? Care-i scopul? Scopul este că tu în ultima săptămână zilnic ai venit cu acuzații. Adelina mi-a spus, Adelina a zis, eu știu de la Adelina, de la voi din casă. Ceea ce înseamnă, așa, cel puțin toate aceste afirmații aduse la adresa mea, toate-s minciuni. La adresa ta de da. Către cine? Adelina? De către tine, că ți-a spus Adelina. Asta că e... eu în casă sunt prietenă cu, cu Gianina, că eu e adevărul. E adevărul. Nu e adevărat, Mă, dar tu vii, tu și ea, în ultimul timp, vă faceți un joc. Și știi de unde e jocul ăsta? De unde? Eu când o întreb afară, tu la ție ți se pare normal cum se comportă Radu cu tine, cum face asta, ce zice? Zice către mine, păi da, dar știi că nu e real. Adică? Asta e răspunsul ei. Păi știu ceea ce are femeia asta în cap. Instant, tu îi zici ei anumite chestii, ea îți zice ție anumite chestii. Cum ar fi? Adică voi vă vorbiți. Două drept pe față, ca să păi îmi dau și seama. Asta spun. Ea niciodată n-o zis în emisiune. A, nu e adevărat ce spui, Radu. Ție se pare să ne vorbim. Uite-te ce am pe mâini, da? Se pare normal că m-am vorbit eu să fac chestiile astea? Se pare că tot ce a făcut ea omule, a fost vorbit? Omule, atâta timp cât ea nu are reacție. Adu-ți aminte cum făcea acum câteva săptămâni. Așa. Când falsitate. Era vorba de tine. Falsitate. Falsitate. Când ce? Când zbiera și după aia plângea și după aia râdea și după aia plângea și după aia râdea? Păi asta zic. Asta nu... Acum să vine ea dintr-una să râdă, gata, nu mai îmi pasă de Radu, vreau să îi le fac toate pe față. Ce joc am eu? Dacă ar fi fost jocul meu. Mă, tu tot ce mă acuzi pe mine, e faci adevărat. Tu. Nu, eu știu foarte bine și din casă, de la voi și de la voi băieții, că vorbiți între voi, că vă faceți planuri. Ieri a venit Codruz la mine, după gală, și îmi dă cot și zice, atât am zis, Dorian. Și eu evident că nu l-am votat pe Dorian, pentru că eu nu vroiam să plece Dorian. Așa, și care-i treaba cu Codruz și cu mine și cu Dorian, dacă că nu înțeleg nimica din ce dacă zici. Nu ați fi vorbit voi între voi, ceea ce zici că eu vorbesc cu toată casa. Ce anume să vorbim, că nu înțeleg. Planurile voastre de acasă, ne luăm de ăla, zice mă ăla, votăm pe aia, pe aia, tot ce m-a acuz tu pe mine, faci tu cu ei în acasă. În primul și în primul rând, eu, după cum a spus și Mihai, dacă se aduce aminte în gală, da, când a fost întrebat dacă Radu își petrece timp cu băieții, a spus clar că nu. Nu avea de ce să-mi apărea și dacă mi-ar fi luat-o, cum ai spus Mihai, tu, nu stă cum ai spus voi. Tu, Mihai stă cu ei. Mihai își petrece timp cu toți Mihai băieții. Mihai a spus fain și frumos. Dacă îi să stăm toți jos, stăm. Pe lângă care de atâtea ori în astea patru săptămâni, fiecare nu a fost un băiat în casă care să nu zică da, Radu a fost cu noi acolo, Radu a fost cu noi acolo, a fost și Radu. Și nu e normal să spună chestia asta că sunt un grup și vor să mă bagi și pe mine ca și cum Radu, eu fac lucruri de show? Radu, tu ești grupul. Eu sunt grupul. Grupul e a vostru. Voi sunteți toți în grup. Degeaba încercați să... Ce? Dar tu acum încerci să induci lumii că eu, cum ar veni, le fac temele la băieți, când de fapt asta ai făcut tu și ai fost acuzată băi, de către omule, mine și o dai pe mine acum pe bune? Eu, dacă le-aș fi făcut eu temele, tu crezi că eu aș mai fi nu supărată, că ce mai enervează pe mine, e că voi veniți și veniți toți și vă susțineți unul pe altul în prostie. Care? Pe cine am susținut eu? Dăm un exemplu pe care am susținut eu. Tu într-o zi îi iei apărarea la Alex, într-o zi ești împotriva lui. Când într-o i-am luat eu apărarea lui Alex? Când i-ai luat apărarea lui Alex? Un moment de câte în care ori se certa cu Nicușor? Nu. Tu? Eu când se certă cu Nicușor, eu iau partea cu ea are dreptate. Păi dacă da, Nicușor are, spun. Uite, în certa cu Duțu. I-am luat apărarea lui Duțu, pentru că avea dreptate. În momentul în care greșește, îi spun. Eu sunt imparțial când nu îmi dau ești, cu părerea. Ba, da. Nu ești, tu te miști de la stânga la dreapta, băieții ăia, efectiv. Păi dacă asta e părerea mea. Fac ce zici tu, tu ești ăla care vrei să stai în afară. Păi stau. Păi asta zic, tu vrei să stai în afară când de fapt voi vi le vorbiți. A, noi o să facem așa, noi vorbim așa. Și ce mă enervează că tu vii cu acuzațiile astea toate asupra mea, când eu știu
că eu nu vorbesc nici măcar bine, odată. Bine, eu știu ce încerci acum să faci, să dai cum ar veni tot ce te-am acuzat eu pe tine, să dai pe mine, că eu fac, că eu drec, dar ascultă-mă bine. În momentul în care Mihai a spus că nu îmi petrec timpul cu el, de ce nu a venit vreunul în gala ieri? Da? De ce n-a venit niciunul să spună, ba da, și petrece timpul? De ce? Pentru că, am fost acuzat, de ei pe treaba asta. Am fost la un date și tu ai zis că termine, dacă am intrat în horă să mă iau de tine, trebuie să mă duc până la capăt. Tu ai spus asta. Eu am spus asta. Și nu mă poți minți. E una că îi minți pe restul, dar și alta... Dar mai îmi bagi mult cuvinte în gură, că pe bune, că deja văd că încerci să iei o strategie, dar eu ce spun, real, tu ce spui, spui strategie. Tu la cât minți? Deci eu nu m-am luat de tine în așa hal, gen nu m-o deranjat așa tare. Primele zile, da? Da. Prima reacție ta când am pășit în casă, care a fost? A fost o reacție bună? Păi dacă nu-mi plăcea de tine când te vedeam la televizor, ce vrei despre să ce fac? Vorbim? Păi despre ce vorbim? Și de acolo, a pornit totul. Eu eram telespectator, deci eu mă uitam de acasă la tine și nu mi-a plăcut. Cum vrei? Am și zis, dacă o să mi se schimbe părerea, mi se schimbă, dacă nu, nu. Și nu mi s-o schimbat, și ai continuat încă din prima săptămână să faci o strategie împotriva mea ca să nu ai zis că din prima zi. Din prima zi am făcut o strategie. Prima zi, prima săptămână la vot, mă refer, că atunci a fost strategia. Din partea mea. Din partea ta. Ajutor social, omule. Alina. Pe bune? Hai să ajutăm pe Alina. Păi săptămâna și pe cine trecută, vrei tu să votăm? Săptămâna trecută nici nu cunoștea azi. Păi oricine. Asta îți spun. Păi la ce votați? Poate o persoană. Nu era, aia nu-i strategie. Nimeni, da. Nu era nimeni. Dacă voi erați noi, da? Și nu vă știați și nu vorbeați. Cum s-a nimerit să votați toate aceeași persoane? N-am votat toate aceeași persoane. Eram trei fete care am votat aceeași persoană. 4. La vot au fost 4. 3 și 4. 4. Tu ai avut 3 și el a avut 4. A doua săptămână. Ai venit, ți-am spus, ai venit pe o strategie totală. Și vezi că cuvintele tale au fost în felul următor și ți le repet cum ți le-am repetat și data trecută. Te-ai luat de Gianina, te-ai luat de Mihai fără să știi nimic concret. Nu aveai nimic decât scris, da? Uite, și eu m-am luat după scris, dacă stăm să luăm așa, și lumea spune că povestea ta e imediată și am primit screen-uri când vorbești cu cineva și spui în felul următor. Fiecare om trebuie să aibă o poveste când intră în casă. Nu e ce adevărat. Înseamnă asta? Eu spun de unde este acel screen al tău. Așa. Eu era un grup, am făcut noi toți un live și era un grup pe care după aia m-au adăugat, că nu știu ce am spus eu, ceva de genul că în momentul ăsta noi suntem în casă, suntem sezonul 4 și noi contăm, restul a fost. Da. Și s-au luat de mine că cum pot să zic eu așa ceva? Păi dacă așa ui, noi suntem aici. Și eu am răspuns în acel grup, am spus, fiecare om are o poveste în această casă. Punct. Și nimeni nu și-a spus-o, te-ai găsit, tu s-o spui. Și domnișoara Cristina a spus că ai fost atacată, gata, ai plâns. Fiecare are povestea lui. Corect. Și bun, în casă. Punct. Da. Și ce-am zis greșit? Aia era de exterior, ai vrut să aplici o strategie care a fost aplicată și sezonul 1, și sezonul 2, și sezonul 3, ca să atragi simpatia publicului și în momentul în care ești atacată, că sunt oameni care sunt pro cu tine, sunt oameni care sunt contra cu tine. Nu poate să fie toți cu tine, da? Bun, și? Când te-au atacat, ai început să plângi. Că de ce? Păi cum de ce? Nimeni nu și-a spus povestea, nimeni nu a fost atacat. Ai fost singura care a fost atacată. De ce ți-ai spus povestea? Nu, adus subiectul în casă. Punct. Ai fost întrebată și ai răspuns. Cum și Gianina a fost întrebată, da, nu a răspuns, eram în prima zi, și eram în prima zi și în prima zi toată lumea a răspuns la orice întrebare îi se spunea. Nu, care eu nu vrea să-i spună povestea, nu și-o spune. Eu dacă puteam, știam că pot să-i spun la domnișoară Cristina, nu vreau să vorbesc, nu vorbeam, na. Date-ul trecut, ți-am spus și eu nu mint, că n-am de ce, când eram acolo, când eram acolo, când eram la date și dădeați interviurile, da, și s-a dus Adelina, în momentul ăla ai vorbit cu Georgiana. Crede-mă că știu absolut tot ce ai spus. Ai zis, dă-n Radu, asta ai spus, dă-n Radu că ești în evidență. Eu i-am zis, ei să dă-i în Radu. Da. De ce a zice ei, da, când aș putea eu non-stop să dau în tine să ies eu în evidență? Pentru că ai vrut să le ajut și pe ele, ți-am și spus. Cu ce? Să iasă în evidență și dacă ele. Tu zici că eu fac toate planurile, da, eu fac toate planurile și eu vreau să fiu cea mai cea, de ce să o ajut pe ea? Pentru că ai nevoie de un ajutor, pentru că și la vot contează. Ce ajutor am eu nevoie? Tu te folosești de fetele alea, tu te folosești doar la vot, da? În momentul în care vine gala, ai nevoie să scoți ce băiat vrei tu în față. Că dacă sunteți 3-4 care ce scoate, băiat adică majoritatea, ce băiat am vrut să scot? Uite pe Nicușor cum l-ai scos. De ce am vrut să scot? Nu știu, nu mă interesează. Păi deci asta spun, nu ai niciun motiv, tu nu ai nimic real. Tu nu mă inventezi și spui de mine, bă, fată, tu spui așa. Vreau să văd dacă tu ai vreo conversație cu mine, că eu zic la vreuna, sau o înregistrare, că zic, votează pe ăla, fă pe ăla. Înregistrarea s-a arătat în episoade. Când i-am spus la Adelina de tine? Da.
Și nu i-am spus nu-l vota. Am spus dacă îl votez, am spus așa, dacă îl votez, asta îi lași lui. Psihologie inversă. Ea nu vroia ca tu să te crezi mare și tare în fața ei. Nu. Și am zis, vezi tu că n-ai vrut să mă vadă pe mine, mai sus pentru că tu nu-ți dorești asta, pentru că vrei să mă scoți din competiție ușor, ușor, să faci strategii împotriva mea. Tu asta nu înțelegi, tu nu ești competiția. Dacă ar fi fost până acolo, tu nu ești competiția mea. Pentru că până la urmă, un băiat și o fată trebuie să câștige. Tu pentru mine, tu pentru mine ai venit aici, să ne înțelegem. Eu pentru tine? Nu pentru relație. Nu. Dar ce vrei să fac, mă? Să sar acum pe un băiat? Ai zis că îți place Mihai, da? Fizic. Dar fizic. Dacă mie nu-mi place fizic. Caracterul în același lui... În același timp erai în oarecare cunoaștere cu Codruț, da. Corect? Da. A intrat Mihai, mamă, îmi place Mihai, l-ai uitat pe Codruț, când te-am intrat de Codruț, te-a venit și te-a zis, ce faci cu Codruț? Nu, eu și Codruț, a fost o glumă. El a venit lângă mine și a zis către mine, a, eu sunt cunoaștere cu tine, Ile, apropo, să știi. Tu vorbești cu Codruț. De față era și Vlăduț și poți să Vlăduț și mai era cineva. Și poți să-l întrebi pe Vlăduț că a fost totul în glumă. Nu v-ați plictisit să faceți în continuu strategii? Mă, e bune. Dar nu e mai bine. Mi-ar fi plăcut să le fac eu, că dacă le-aș fi făcut eu, ar fi ieșit mult mai faine și mult mai bine. Le faci, le faci. Dacă le-aș fi făcut. Vorbești și cu Alexandru, vorbești și cu Codruț, vorbești și cu Vlăduț. Am un creier, dacă aș fi vrut, le-aș fi făcut. Creierul meu nu mă întrece nimeni. Creierul tău? Hai să zic ceva. Pentru că te dai de gol singură când faci strategii, pentru că se văd. Cred că uiți că aici cel mai vechi sunt eu. Și cunosc. Cunosc toate șerpăriile astea pe care le faceți voi. Crede-mă. De ce a intrat Marinescu fără să știe, fără să știe ce am vorbit noi în gală? Și în gală a spus exact ce am spus eu. Ce că tu te folosești și ai pe toți băieții și vă faceți planul acasă. Să mi arăți și mie că eu chiar n-am auzit când a spus nu el ai că auzit? Când a spus el că eu i-am pe toți băieții de partea mea? Da. El a spus chestia asta. O zis asta, se vede că vă faceți, că Radu vă face temele. Așa au spus. Nu mai ține. Vreau să fii atent. Așa au spus. Și eu i-am spus domnișoarei Cristine, vedeți domnișoara Cristina, exact ce am zis eu. Și el nu e în casă. El nu e în casă ca să spună. Dacă vorbiți cu el, bă, ce aveți, mă, bă? Păi a vorbit Nicușor cu el, ca și spus, se cunosc cu oamenii, dar vorbesc, dar nu despre chestia asta și probabil Marinescu. Exact. Și o zi și Marinescu probabil, că nu vorbește despre competiție. Probabil i-a spus chestiile astea, doar ca să mă pune pe mine într-o lumină proastă. Cine, nici Marinescu? Dar ce treabă are Marinescu să te pună pe tine într-o lumină proastă, că el nu mai are nimic de câștigat? Ce a avut de câștigat? Să nu mă vadă pe mine sus. Nu vrea să mă vadă sus. Cea mai mare competiție nimeni, a lui. Nimeni nu a vrut să mă vadă pe mine sus. Din cum sezonul voi. Trecut. Dar nici voi nu vreți să mă vedeți sus. Din păcate pentru corect, voi. Dacă fi corect. Crede-mă că sunt cel mai greșit. N-am mințit cu absolut nimic în competiția asta ca voi. Mă epuizați cu jocurile astea voastre. Că dacă ați fi serios și corect, totul ar merge mult mai frumos. Poți să nu te mai dai cea mai corectă femeie, că nu ești, ești cea mai pătată din competiția asta, ca să ne înțelegem. Da, cu ce? Cu absolut tot ce faci în casă, asta e strategic. Ce faci împotriva tu? Împotriva ta, totul e împotriva ta. Nu, împotriva dar cui? Dar tu te crezi cel mai cel. Vezi că vorbești cu toți băieții din casă, vezi că vorbești cu Codruț, vezi că vorbești cu Vlăduț, vezi că vorbești cu Alexandru și după aia îi ataci în emisiune. De ce? Vrei să-ți arăt telefonul cu câți băieți vorbesc? Ce greu e să ștergi. E foarte greu să ștergi. Trăim în 2021. E foarte simplu să ștergi. Inclusiv mesajul când te-am întrebat pe tine de Instagramul lui Alex. Dar nu m-ai întrebat nimic, wow. Nu, l-am șters. Dacă aș fi vrut, l-aș fi șters. Aia a fost o simplă strategie să iei legătura cu el. Eu pentru Alina. De ce? Uite, mi-a zis Alex aseară să fac nu știu ce, este pe TikTok, un parcă challenge. Nu vorbeați. Eram în gală și mi-a zis în pauză să fac vorbeați. Un challenge, nu știu ce. Ok, și parcă și nu mai fac, vorbeați. Pentru vorbeați. Că nu-l vreau nu, să-l fac. Parcă nu mai vorbeați, ai spus că tu nu vorbești în cu Alexandru. În gală. Deci de unde până unde și era Alexandru ție să faci challenge cu el? Asta dacă tu nu spun, vorbești. Dacă vroiam și era strategic, îl făceam, frate. De ce să nu-l fac? Deci tu în momentul de față ai întors absolut toate fetele împotriva mea. Poți să cer pentru un că Georgiana, în momentul de față, da, da. De fapt, în gala, la date, n-a avut absolut nimic cu mine. Da? După ce ai spus tu să dea în mine la interviu și s-a schimbat 180 de grade în momentul în care a apășit în emisiune, nu mai avea absolut nicio părere bună Bun. Despre mine. Cum s-a sucit de la o zi la alta, Georgiana? Bun. Te rog să interviul spui. Acela... Georgiana cred că a fost ultima care l-a dat, da? Așa. Bun. Și n-ai avut timp să-i spui? Bun, exact. Tu ai fost prima. Dacă ar fi fost să asculte ceea ce tu spui și aberezi ca de obicei din aer, de ce s-ar fi dus? Dacă eu i-am spus ei, da? I-am spus, dă-mi Radu. Și a fost păi ultima. Spus, nu, bun, dacă bun, bun. Și a fost ultima. S-a dus, a dat interviu, a zis numai de bine de tine. Nu. A spus de bine în exterior, de rău înăuntru.
a spus că eu sunt altfel în afară și altfel înăuntru. Cuvinte de laudă. În afară mi le-a adus, nu înăuntru, ți-a mai spus 1000 de ori. Și după ce ai venit în casă și tu ai mințit și nu... Cu ce am mințit, femeie? Faptul că nu te-ai pupat cu fata asta și ai adus minciuni despre mine, că eu îi spun la Georgiana. Păi dacă nu m-am pupat, femeie, nu m-am pupat. Măi, tu cu probele în față, nu recunoști. Păi dacă n-a fost real, ce simplu e, a spus și Alexandru, eu pot să editez, da? Tu după aia, dacă îi trimiți o poză, domnișoara, da, și o editezi, Cristina, normal. Ți-a spus că pozele nu sunt de la noi. Și eu am alte poze în telefon. Nu, nu, alea au fost de la voi trimise către oameni. Măi, tu ai spus cu gura ta că ea nu minte niciodată. Păi nu minte. De ce ar minți acum? Păi nu minte. Exact. Și au spus că nu sunt de la noi. De ce te-ai atacat în momentul în care ți-am spus că ești mincinoasă și că îți place să stai în compania fetelor? Nu, aceea a fost picătura. Pentru că de două ești un păhărel de la cu zinți, care nu poate să umple paharul la tine. Nu, tu te prefaci în momentul în care ai făcut chestiile astea. Da. Dacă m-aș fi prefăcut, cred că zilnic aș fi avut ieșiri de alea. Păi ai avut aproape zilnic. O săptămână ai stat pe bară pentru că ai fost coasă din top și tu și Alexandru și n-ați vrut să vorbiți, pentru că voi sunteți competiționali amândoi. Nu e adevărat. Pe mine nu mă interesează de Alexandru. Pe mine mă interesează de mine. Mă, te înțelegi pe el. Nu mai dacă și cum ești singura, adică așa că ești împreună cu fete și cu băieți. De mine. Eu două săptămâni, ți-am spus asta și ieri și acum două zile, nu m-am băgat. Nu mai atâta veniți timp să când inventați. Nu a fost vorba despre mine. Pentru că am văzut foarte bine. Tu cu Adelina faceți o strategie, pentru că eu nu pot să înțeleg. O dă pe Adelina acum, i-am spus și ei în față. Nu vă înțeleg. Cum putea ești în momentul... stare să-ți dai prietenii deoparte doar pentru competiție. În momentul ăsta îți ataci prietenii. Pentru că nu mai vrei să-mi dai mie curs. Asta faci tu. Deci asta e strategia ta. Care? În momentul de față și în gală și acum încerci să dai. Ai dat pe băieți prima și prima dată ca să te pui rău cu ei. De fapt, tu te înțelegi. Asta e strategia ta, nu e strategia mea cu a lor. Unul la mână. Să te ataci băieții ca să nu mai îmi răspunzi mie, că deja ai și spus, nu mai vreau să vorbesc cu Radu. Păi nu! Păi asta vrei ce să faci? Ce să mai vorbesc cu tine? Ai mai încercat asta, ai uitat? Ai mai încercat să mă eviți? Atâta timp cât tu nu poți să fii cel real, păi nu mai am ce vorbi cu tine. Crede-mă că sunt autentic, sunt unic. Eu nu pot să vă înțeleg cum... O să nu te mai victimizezi atâta că ești filmată. Atâta timp voi singuri să veniți și să faceți jocurile voastre. De ce în momentul în care ai venit la cafenea vorbeai cu mine? Când astăzi? Da. Nici n-am vorbit cu... N-am scos un sunet. Ba, ai scos. Nu m-am mințit în față. Ai văzut că ascultam, stăteam frumos cu telefonașul, ascultam muzicuță. Nu mă mai minți, nu mai minți, Radu. Ascultam muzicuță, cântam și te băga cu mine seama. Deci eu dacă mai minte, nu mai vorbesc. Jur. Pe vrăjeală. Iar vrăjeala. Eu dacă mai minți, nu mai vorbesc. Îmi pare rău, dar eu n-am cum să vin să-ți dau ție apă la moară când minți. Omule. Deci am venit și încă mi-a și spus domnișoara care m-a întâmpinat că cei cu mine de nu vorbesc. Și am spus că nu vreau să-mi stric bună dispoziție. Eu n-am spus că ai vorbit tot cât am stat acolo. Nu. Am spus că ai încercat să vorbești cu mine. Păi nu am și eu cu nu te-am băgat în seama, m-am uitat așa și ascultam muzică. Și ce ți-am zis? Ce faci? Nu, mamă, cât te iubesc. Nici măcar nu te-am întrebat ce faci. Nici măcar nu mă interesează ce faci, omule. Nu mă interesează ce faci. Atâta timp când sunteți niște șerpi toți acolo și vă... Iar, uite așa mergeți unul cu altul. Atâta timp când voi sunteți așa, eu de ce să intru și să mă prefac că eu... Te întreb pe tine, mă ți-am interesează de tine. Prima fază după ce ne-am certat, după ce ai avut injuriile alea la adresa mea și acuzele alea, ascultă-mă. Ieri, omule. De fapt, alaltări, când ai avut injuriile alea și acuzațiile alea nefondate. Nu sunt acuzații nefondate. Sunt nefondate. Voi sunteți toți acolo la ce mă refer. Nu, știi la ce mă refer. Bun, nu are rost și-am spus, m-am referit diferit. Nu are rost să... Nu vorbim de concurență aici, da? Știi despre ce? Nu readuc în discuție, că nu-mi place și nu-mi face plăcere. Tu cu concurenții ești. Nu, lasă asta. După asta, da, după ce am avut fight-ul ăla verbal, mai mult tu că tu înjurai, eu nu te-am mai înjurat păi în ziua aia. Nu te-am mai... Păi, așa, bun. Ce vrei să-ți fac? După, când am intrat înainte să intrăm în gală de dansam, da, singur, de ce te-ai băgat seama cu mine? Păi te-am văzut că încep și-ți faci dansurile, încep și-ți faci mișcările, ceea ce tu te pregătești dinainte. Dacă vreau păi să dansez... Nimeni niciodată nu a fost acolo și a început să-și facă mișcările. Cum tu m-ai văzut și astăzi, și în momentul ăsta în care am pus telefonul, da? Că ai văzut că era în partea aia și stăteam și cântam și dansam,
Asta înseamnă că mă pregăteam aici să stau să dansez? Măi, tu ți-ascultai piesa pe care intrai, erai cu bâta. Și azi am ascultat-o, înseamnă că intru iar pe ea? Dar acum nu-i gala. Păi ce zici treaba? Asta e baza, că tu faci toate chestiile astea și mă duce cu gândul, nu are cum, dar nu că mă duce, eu știu. Știi, că te prefaci și că totul este un joc. Pentru că și Adelina a spus, dacă Adelina cu care tu ai vorbit foarte mult. Am vorbit. Și eu știu că ai vorbit foarte mult. Păi și am zis eu că nu? Exact. Da, am vorbit. Începe și zice către mine când îi zic, tu fată, ți se pare normal tot ce se întâmplă? A, păi dacă știi că nu e așa în realitate. N-ai spus eu, iar și eu aia mă acuză degeaba. Eu stau și vă ascult. Ea te acuză degeaba. Da. Și tu pe ea nu acuzi degeaba. Mă, când ai spus adevărul, da, uite acum, că am vorbit mult cu ea, da, într-adevăr, am vorbit. Nu pot să spun acum să te mint în față că n-am vorbit, că aș minți. Păi eu știu că ați vorbit. Păi și asta eu ți-am recunoscut că e adevărat. Asta e faza, că păi, eu știu, eu dar minciunile care ea le acceptă, ea îmi spune că... Pe care le acceptă? Minciunile care ea le acceptă pe și tu care spui, le nu mă acceptă. Interesează. Păi vorbește și corect. Și tu spui, de la Adelina știu, ea spune, nu e adevărat și în spate îmi spune, crezi ce vrei? Păi de la ea știu. Dacă... Păi asta spun, că e jocul vostru. Păi ce joc putea să zică, da mă, de la mine știe, că oricum voi vorbiți, voi nu sunteți certate. Eu cu ea? În momentul de eu față cu ea voi vorbiți. Nici nu stau. Da, în momentul în care am văzut, asta, în momentul plictisit, în care am văzut rău. Că eu m-am certat cu tine, m-am certat cu Alex, cu Vlăduț, m-am certat cu Codruț, asta cu a doua strategie, casa, asta m-am certat cu toată femeie. Casa pentru ea. Da, și ea începe, vrăjeala, a venit cu vrăjeală, începe pur și simplu să-ți facă ție un joc. Pentru mine nu mi-ai prieten. Prima... Eu nici n-am venit să spun conversațiile care le știu că le are cu tine. Pe care le știu. Nici măcar n-am venit să spun să zic ceva de ea, din afară. Unul la și mână. N-am să vin niciodată știi, să vă zic nicio ceea conversație. Ce știu. Nu știi nicio conversație. Știu, nu pentru știi. Că și tu ai spus că ea era cu noi când vorbea cu tine. Păi da, dar alea erau altfel de conversații. Te pup rău. Crede-mă că știu. Nu le știi. Vrei să spun ceva? Te rog. Erai odată. Te ascult. Și vorbeai la telefon cu ea în camera mea. Da. Și eu eram pe jos. Da. Da? Da. Și știi foarte bine ce ai vorbit. Ce? Te rog. Nu vreau. Eu nu o cărțile eu de față nu, să vedem dacă e adevărat sau nu s-a spun, cu vrăjeli. Eu nu-ți vorb. Păi astea-s vorbe. Nu-ți vorbe. Știi las, că eram mă. Acolo și... Știu. Tu, și gea... Atunci Adelina de ce îmi spunea? Vezi cum... Închidea microfonul și spune, vezi cum ești din cameră, că nu vreau să știe că ești aici. Așa. Da? Așa. Și eu ce-am vorbit? Era jocul vostru. De jocul vostru vorbeați. Faptul că și vorbesc, că așa, vorbeam cu ea când mă înțelegeam nu, bine, nu, înseamnă că e tu joc. Bravo, așa, Ile, ești tare rău de tot. Știi că trebuie să fac anumite chestii pentru emisiune. Ai venit deja cu vrăjeli. Nu am venit cu vrăjeli. Eu eram acolo și știu foarte bine. Și știu jocurile voastre. Eu n-am cum să mă și știi să foarte mă, bine, să mă știi foarte bine ceva că la un moment inventat. Dat eram foarte apropiată de Codruț și chiar vorbeam. Da? Așa. Ceea ce îmi spunea multe ce face. Așa. Bun. Și de la el știu că stăteați unul cu altul, că nu sunteți cum sunteți în casă, că vă faceți jocurile, că vorbiți și ăstea mă disperă. Și de aia nu vă când mai fie, ales când pe reale, niciunul. Când o să fie pe reale, niciunul. Când o să fie foarte reale, reale da, pentru că toată lumea o să-și deie seama. Ce toată eu lumea? Nu trebuie să că, vin, că acum vii și ne pui nouă ceva în spate ce nu e adevărat, ce făceai tu sau ce faci tu în momentul de față, fii atent. Aici hai să spun ceva. Prima și mata ai încercat strategia și asumă-ți. Când ai încercat să vorbești cu fiecare în parte, să nu mai îmi răspunzi mie, să mă scoate de pe cadru, corect? Nu, nu, nu. Prima. Atunci a prima. Fost un joc. Nu e strategie, e un joc. Un joc, că bine. Ia-o ca pe un joc, acuz. Bine. Nu spun strategie, spun un joc, da? A fost jocul ăla să mă scoți de pe ecran ca să da, mă vorbesc? Da, dar eu n-am vorbit cu nimeni. Da sau nu? I-ai invitat pe fiecare în parte. Da, i-am invitat, pentru că tu m-ai tot acuzat și am vrut să-ți arăt. Ai văzut? Că nu ți-a mers chestia asta și doar când vreau eu se întâmplă chestia asta pentru că am tăcut și v-am lăsat pe voi să vedem cum, ce vă iese, că nu vă iese nimica, da? Mie dacă mi-e ceva, mână. Eu dacă vreau, al cu tine joculeț. Port câte conversații vreau. Eu mă cer cu tine cât vreau unul eu mână, și știi foarte bine că pot asta. Când vreau eu, nu e când adevărat. Eu chiar pe tine, vorbesc pe tine când te programezi după ceas. Tu atâta știi, te programezi după ceas. Adu-ți aminte, că stăteai și nu vorbeai și eu tot vorbeam. Pentru că nu vorbeam, nu da, tu nu-mi spui mie când vorbesc. De atâtea ori îmi ziceai, taci că n-am ce vorbi cu tine și eu vorbeam. Nu am spus că nu poți să vorbești fără mine. N-am spus că nu poți. Am spus cu mine, vorbești când vreau eu, nu când vrei tu. Tu nu trebuie să fii prezent ca să vorbesc de tine, tu nu trebuie să fii pe ecran ca să vorbesc de tine. Eu pot să vorbesc tu nu ai ce să vorbești de mine, că eu n-am făcut nimic greșit. Eu n-am făcut nimic greșit, că dacă făceam, aveai să vorbești. Dacă făceam ceva adevărat, aveai să vorbești. A doua, hai să zic și a doua strategie, joc. Ca să o luăm care? Cu joc, ca să nu mai zici strategie din partea ta. Uimește-mă. Deci primul ți l-ai asumat, da? Joculețul ăla, da? Al doilea, când după ce vezi că nu ți-e zic chestia asta și dacă vreau să intervin și mă bag în orice, mă bag și pot, da? Da. Am capacitate. A doua, ce a fost? Hai să ne atacăm între noi ceea ce m-a cus tu pe mine.
hai să ne atacăm între noi. Pe cine am atacat? Vreau să știu. Băieții, ieri în gală, da? Astăzi, prietena ta, ce Adelina. Ce vrei să vă mint? Păi, asta e adevărul. Asta e strategia. Vrei să ta, vă nu da pe mine. Măi, nu da pe să mine, că eu sunt aici în casa asta. Cât eu știu. Eu am rămas în casa asta, 100% real. Dacă nu eram de real, unde nu mai rămâneam în casă. Nu mai rămâneam în casă, crede-mă. De unde ești? Crede-mă că se vedea din avion dacă nu eram real și nu mă mai chema. Păi, dar nu ești, omule, tu asta nu înțelegi. Nu mai eram plăcut de lume. Tu încerci să mă convinzi pe mine de niște chestii și de niște minciuni. Aici vorbim pe dovezi, da? Nu mai eram atât de susținut de atâta lume, că ai văzut și tu câte story-uri postez, că mă urmărești, da? Ai văzut eu te câte... urmăresc, cu minte, eu pe tine. Ai cu minte că aveți conturi fake și mă urmăriți, m-a scos de la follow. Unde te-am urmărit eu? Eu nici când ai intrat primele zile în casă, îmi dai să-i follow? De ce ți-am dat follow? Ca puteai să dai mesaj. Nu, pentru că odată ce ai contul privat, vă faceți contul fake să mă urmăriți pe mine. Odată ce ai contul privat, trebuie să dai follow, request, ca să pot să scriu. Nu, poți să dai și direct. Nu e... Uite, mie nu mi-a apărut. Am vrut să-ți dau mesaj și eram... Nu pot să-i dau numele cu cine eram acolo. Și mi-au spus, trebuie să îi dai. Din umbră. Știți eu? Absolut orice postez, da. Stai liniștit că pe mine nu mă interesează. Știi. Că eu dacă vreau să te urmăresc, te urmăresc. Eu urmăresc. Ai venit exact cu ce te-am acuzat eu pe tine, dar eu te acuz pe realitate, tu mă acuzi pe ficțiune. Omule, tu faci mai ficțiune în casa asta, înțelege-mă. Măi, tu ai venit tu nu vrei din relații prima în casa asta, ca să știi. Tu din prima zi m-ai acuzat. Dar nu poți să vii tu și nu vrei să... relații în casa asta, nu vreau. Păi cu cine să vreau, mă? Cu cine sunt o grămadă de băieți? Cu cine? Uite, Mihai, îți place? Mihai, îți place. Fizic, Mihai, dar dacă Mihai nu-mi place, cum gândești? Stai cu minte, gândește bă, bine. Omule, gândește dacă bine. Mie nu-mi place, eu știu ce fel de persoană e, pentru că am povestit cu el. Și nu am povestit numai în camera roșie, am povestit și în casa fetelor. Și exact încerci ca mine. Încerci să le găsești scuze fiecărui băiat, doar să stai în competiția asta și să spui că nimeni nu e încă pentru tine. Tu crezi când că o să în competiția cineva, asta pot să stau numai dacă... Poți să stau numai dacă am relație? Eu mi-am asumat, dar eu am spus, nu trebuie să ai neapărat cu relație, da, nu te ține în casă. Bun, dar și ce vrei să realitatea faci? Realitatea te ține în casă și la tine nu știu a, cât mai și vreau să văd când o să fiu dată eu afară, dacă nu-s reală. Bine, în momentul în care o să fiu dată afară de public, da? La mine, și nu o să fiu clar. Votată și o să fiu dată afară, atunci poți să vii văzut, să-mi zici tu, ai văzut a, vezi ce fake ești. Ai văzut foarte clar câtă susținere am eu, nu o da pe alții. Păi și da, ce da, ai spus că, zic? Mamă, ce favorizat ești. Nu, nu sunt. Eu, când sunt votat, eu postez toate voturile și ai văzut că am story-uri de... Și ce de vrei? Te plictisești, eu te nici plictisești. Până mâine, până mâine eu dau ripos la ele. Eu nici nu postez. Până mâine. Eu le-am și zis, am mulțumesc pentru voturi, mulțumesc pentru voturi și pe grup peste tot și am spus, eu pot să stau să postez lumea, atâta. Lumea nu susține oamenii care văd că sunt falși. Și chiar dacă, și chiar și dacă eu m-ar fi pus, atunci n-ar fi stai să se difuzeze să vadă ce faci. Stai să difuzeze, ăla e datorită mie, ca să știi. Datorită ție, că ce? Din casa asta datorită ție are tot. Da. Dar cine ești tu? Eu? Da. Cine ești tu? Tu ridici tot. Tu ești Dumnezeu? Un concurent simplu. Măi, nu-ți mai da atâta grade. Simplu și real. Nu-ți mai da atâtea grade. Te deranjează? Nu-ți mai da. Eu nu am asta. Eu vorbesc pe ce se întâmplă, pe ce văd. Vorbesc pe ce văd. Datorită mie. Datorită că eu sunt Ile Bocretaș, nu datorită ție, cum nu am făcut în viața asta nimica datorită cuiva. Nu. Tu nu vii mie și spui că l-am datorită ție, eu nu am nimic datorită ție. Ăla te-a ajutat pe plâns și l-ai datorită mie pentru că eu am scos în evidență chestia asta. Că eu am plâns, tu ai scos în evidență. E adevărat, mă rad, am 24 de ani și tu mi-ai făcut caracterul, tu m-ai învățat cum să vorbesc. Ce treabă are caracterul, vorbele, am spus chestia asta. Eu, dacă ești votată, ești votată pentru mine, nu pentru tine. Ești votată pe milogeală, că te-ai milogii de lume. Lasă fiu pe milogeală, pe ce uzi, dar nu pentru tine. Vino individual. Dacă dar vrei să ieși într-o competiție individuală. Pentru mine. Nu la comun pe grupuri de... Pe cine le-am luat? Nu pe cine ești într-o competiție cine pe grupulețe, că e competiție individuală, dar grupulețele nu te ajută pe tine. Bun. E să de moment câte grupulețe, dar o să dispară da. Grupulețe. Da, vreau să le văd. Și ți-i dau afară pe rând. Abia aștept și să vezi când prete, dispar toți și eu tot stau. Abia aștept când dispar toți și eu tot stau. Păi tocmai asta zic. Eu oricum că vreau eu. Asta spun că te folosești de ideea și spui de abia aștept să dispară ei și eu să rămân. Dar nu-i siguranță asta că rămâi tu. Dar dacă vreau eu să apar, eu apar. Dacă nu, nu. Hai mă, mă, lași că n-ai capacitatea necesară. Am stat în umbră. Ești în umbră. Și tot am fost. Ești în umbra mea și încerci să mă dai pe mine la o parte. Nu sunt în umbra ta. În umbra mea. Pentru că eu... Dacă tu ești zeu, mă! Păi, bă, uite-te un pic la tine, alo, cine a venit, cine a venit să spună, mamă, concurent vechi, ăsta o să facă, ăsta o să vorbească, ăsta e peste noi, eu n-avem loc. Cine se plângea, n-avem loc să vorbim de Radu. Păi dacă tu vorbești mult și prost, ce pare rău, să dacă am capacitatea necesară să pot să gândesc și tu nu poți și nici concurentele tale, prietenele tale, nu poate să gândească, îmi pare rău. Stai liniștit că în momentul în care am văzut că ți-ai pus-o pe Diana contra mea, ți-ai pus-o pe Antonia contra mea, despre ce vorbim? De unde am pus-o eu pe Diana și pe Antonia contra ta?
ce cu fetele vorbim? Alea nici nu vorbesc. Nici cu ele nu vorbești. Bă, mă lași, mă. Băi, omule, fetele alea sunt fete noi în competiție. Diana a avut ceva de la început cu mine, dacă stai să-ți amintești. Ce a avut că n-ați avut nicio ceartă? Iară s-o lua de mine, ești nebun. Mamă, cum? Fix eu am pus-o împotriva ta. Au venit amândouă în casă. Amândouă, cum se face? Au venit amândouă în casă, Radu. Da? Radu. După o singură zi, sau ce la 180 de grade și dau un Radu amândouă. Dacă cum vine asta? Cum dați și voi, dau și ele. Despre ce vorbim? Și că ai un caracter jegos și că tu nu poți eu să fii jegos, real. Îmi pare rău dacă... Dacă adevărul pe voi vă doare... Nu. Știți ce vreți voi ca eu să fac? Știți ce vreți ca să fac eu în casa asta? Ce? Să țin cu voi, dar e greu să țin cu voi. Nu, eu n-am dacă nevoie să țină nimeni. Dacă nu mergeți pe realitate și pe adevăr, n-am cum să țin cu voi. Îmi pare rău. Eu nu am nevoie să țină cineva cu mine. Ai nevoie. De-aia ții așa de ușor. Ai uitat că intervenai pentru fete. Mica, de-aia îți bagi joc de fiecare persoană. Dacă plânge e așa, dacă râde e așa. De fie, nu a fost persoană în care dacă în casa aia joc, încă o dată îți repet, dacă îmi băteam joc, mai aveam chestiile astea? Băi, omule, tu le faci toate de show, Radule. Mă rănesc pe mâini pentru show. Doamne Iisuse, Radu, tu cu Adelina. Mă pun în fața lumii, într-o lumină mai puțin favorabilă. Măi, când sparg pereții pe acolo. Tu dacă urlai la Adelina. Am urlat? Urlai odată prin televizor la Adelina. Adelina nu se mișca. Așa. Și acum, dintr-o dată, Adelina îți râde în față și dansează. Și e pusă de tine. Deci de ce vorbim? De mine. Păi dacă era așa mai mărănesc, bă, pe mine, mărănesc competițional eu. Eu mărănesc competițional. Eu mărănesc competițional. Adică îmi fac rând. Am mâinile umflate. Odată ce veniți amândoi și vă schimbați 100% tot, eu nu mai am ce vorbi cu voi. Pentru mine, eu nu-mi dau viața pentru comisia asta cum vă dați voi. Eu am venit aici eu, și v-am și spus în față. Cât văd atâta falsitate. Băi, eu și eu când văd că eu nu... Eu reacționez și tot ce fac e normal și nu, eu nu-mi cer scuze. Pentru că nu am pentru ce. Pentru că fac ceea ce simt. Aștept scuzele alea. Dar eu nu o să-mi mi le cer. O să vii să, pentru o să, vii să mi le ceri. Eu am îndurat o să vii să mi le ceri, destul. O să vii să mi le ceri și cam nu să le accept eu. Dar nu, eu nu-mi cer. Ba da, trebuie să cer, că ai fost, ai venit pe niște nu am, bă, de ce? După nu ce mai jignit și mai înjurat și mai cu pou și oțet, da? După 5 minute când ai vorbit, nu după ce mint, după o zi, ca să o luăm așa, o zi, vezi, da? Doamne, ai început să râzi, nu mai avea nimic. Păi, dar și ce ziua, aia, ziua aia era o oră, dacă stai omule, să te gândești. M-am certat cu tine aia în competiția aia asta prea mult. Prea eu când am ceva cu tine, ai venit aici, nu te-am băgat în seamă, tu m-ai băgat. Prea asta e diferența între noi când doi. Când vă văd pe toți eu atât port, de uniți, uite așa sunteți la viclenie. Eu port dușmănie. Dar nu îmi cer scuze, stai liniște. Eu recunosc, eu sunt un om dușmănos. Eu port ranchiună. Bravo. Tu ai spus că nu mă mai suporți nicio secundă în convenție, dar vii aici, mă suporți. Cum vine asta? Unde am venit? Aici. Păi ce vrei să fac? Păi n-aș fi venit. În fața camerelor zice asta. A fost anunțată la ora 11 noaptea, ele vezi că mâine trebuie să mergi. Și știi foarte bine că când... nu putem refuza. Corect, n-am spus că trebuia să refuz, dar când vii aici și mă bagi în seamă, cum vine asta? Parcă... Tu aduci în gală, m-ai băgat în seamă. Cu ce? Aici, m-ai cu băgat... ce te-am băgat în gală înainte în să seamă? Începem. Aici, mă bagi dacă în seamă. Dacă eu te-am văzut, unde-i ura aia față dacă de mine? Eu unde-i te ura văd aia față cât de ești de fals, bă, omule. Și tu, și te... Diana, da? A spus fix aceeași replică. Nu îl mai suport. O să vede, o să mă răzbun sau ceva de genul acesta. Eu nu am spus niciodată mă răzbun. Bine, nu-l mai suport. Eu nu mă răzbun. Bine, nu-l mai suport. Da? Ea spune, o să vedeți ce o să-i fac. Deci veniți pe aceeași strategie împotriva mea ca să... Ce vrei să demonstrați lumii? Eu nu te suport. Deci eu nu te suport. Eu nu suport atâta. Păi dacă nu mă suport, de ce vorbești cu mine? Omule, și în gală vorbeam, domnișoara Cristin. Ok, aici înțeleg, vorbești cu mine că e situația dată. Da, da, da. Nu, că e situația dată în care trebuie să vorbim. Da. Nu că e camera sau ceva, dar în afară, de ce nu mă mai bagi seama dacă nu mă suporți? Omule, nici n-am venit la tine, nu mai poți să minți atâta, deci ferească Dumnezeu, eram jos. Eu stăteam pe scaunul ăsta, acolo, da? Tu stăteai în diagonală, da, corect? Da, și domnișoara care a venit și... Ce eu, faci? Către spus? Tine, mă uitam pe telefon, la... omule, nici măcar nu te-am băgat în seamă. După asta, că nu ți-am răspuns, ai stat. De ce minți? La tine orice e împotriva ta e minciună. Orice era... e la tine împotriva mea e adevăr. Nu mă enerva că le rog pe cine era pe cameră cu mine. Așa. Când am avut acea conversație, am zis că trebuie să vă închid că am ajuns. Și ei încă erau pe cameră. Tu ești nebun? Mă lași cu vrăjirea. Și mi-au spus în căști, că aveam căștile, mi-au spus, vezi că nu m-ați existit camera. Nici nu vorbeai la telefon. Poți să-mi iau telefonul, țară la ce oră am ajuns? Nu mă... Nu mă interesează la telefon, la 11 la ajuns. Nu, la 12 și... Mă rog, 5 minute, ceva de genul. Nu mă, că nu am stat vezi atât de... Vezi că eu am conversații, vezi că atât de fericit în compania ta încât să stau să mă uit la ceas.
Nu veni cu minciuni aici să mă ataci pe mine cu ce aberațiile tale. Ce că tu îmi zici că eu în afară te agrez. Eu nu te agrez. Mie nu-mi plac persoanele de genul. Eu sunt una aici, una afară. În momentul în care am zis, eu nu o să mă mai apropiu de Adelina, singura persoană de care s-a apropiată este Alina și Georgiana. Și de Georgiana mai mult pentru că stă cu mine în cameră și vorbim mai mult. Da? Nici nu mai stau cu ele afară. Astea au stat toate. Vorbești toate cu Adelina. Au stat. Nu e adevărat. Vreau să o întreb. Ieri când am avut, alaltări, când am avut reacția, da? De ce te bucurai și începeai să vorbești cu Adelina când am avut reacția? Nu, eu nici n-am vorbit cu Adelina. Eu eram în grădină cu Dorian și Georgiana. Și am început să râd cum face, că vedeam pe televizor. Nu, ai spus bine, bine îi faci. După i-am spus. Când eu am început să zic că... Te bucurai, Păi dar ce vrei, să plâng? Să plâng? Atâta timp iertat cât după faza aia de toate greșelile. Eu eram prietenă cu ea, nu e adevărat. Eu eram prietenă cu ea. Și îi spuneam de atâtea ori, tu vezi că o să ajungi în cazul ăsta. Nu, o să-ți fac așa, o să plâng. Da, încercai să induci și tu cât și fetele să nu se apropie de mine, pentru că sunteți niște false și niște ipocrite de nivel până peste cap. Păi da, e ceartă vrăjeală totală. Ce ai zis acasă? Brăjeală vezi total. Că eram în cameră și am zis, ce am zis? Ce am zis? Păi mai trebuie din când în când să mă mai duc pe la Alina, pe la Georgiana. Mamă, ce, bă, ce aberații veniți. De ce minți? Cu ce aberații veniți. De ce minți? În primul rând, de ce i-ai zis? Stai așa că deja mă enervez. De ce i-ai zis? Păi tu nu vedeai cum făcea Maria cu Marinescu când ăla se uita la una, aia făcea isteric? De ce minți? De Domne, ce minți? Tu, iar te-ai uitat la episoadele vechi. Nu. Mamă, eram în cameră când Adelina vorbea cu tine. Asta, și vorbea la mine în cameră cu tine. Urmărești mult. Și folosea și încărcătorul meu. Nu ce treabă are încărcătorul? Ce treabă are încărcătorul? Ferească Dumnezeu, ce de încărcătoare. Știi foarte bine că ți-o zis că în cameră la ele, fetele sus. Și în momentul în care tu ai zis, nu erați pe cameră. Așa. În momentul în care tu ai zis că da, ia arată-mi camera, eu am ieșit din cameră. Am vorbit din cameră. Ascultă-mă tu pe mine. Eu eram acolo și ea era în cameră la mine. Și au zis toate fetele îs sus. Nu râde. Uite, vezi? Eu știu eu că am adevărul. Păi, da. Eu am adevărul. Uite, eu aici. Am adevărul. O lună de zile. Măi, nu mă puteți. Nu mă puteți juca voi pe mine pe degete, că deja ai exagerat până la Dumnezeu și de asta nu vă mai suport. Tu încerci, dar în fine, lasă. Nu în fine, că așa-i cum zic eu. Cât avem? O lună? Nu mai zic în fine. Când e adevărul, tu zici în fine, frate. Cât avem? O lună în casă asta, da? Ai văzut că pe adevăr iau foc? Da. Îi adevărul, Radu. Dacă era adevărul, nu mai bucnea râsul, că pui niște aberații care mă bucunește râsul pe mine, sincer. Nu surdă, nu îți mută, văd foarte bine și știu ce se întâmplă. Te pricepi, într-adevăr, nu, te pricepi să inventezi, ești bună, respectele mele. Și pe invenție ești bună. Era și Georgiana în cameră. Pe invenție ești bună, pe adevăr. Și Alina. A venit și Alina, deci nu m-a mai luat pe mine. Pe minciune ești bună, pe adevăr, nu prea ai treabă cu el. Așa că nu veni să-mi spui tu mie, mamă, ce vorbeam cu Adelina, că știi foarte bine că astea i le-ai spus încă de la date-ul pe care l-am eu avut toți. De toți. Încerci să pui fiecare ai scris pe notițe, tot ce face aici, tu ai scris și vii și îi spui ce și să facă, ce să cazează în evidență. Și ți-am zis și ție în timp ce puteai acea conversație cu ea, nu? Ce? Ți-am spus și ție ce să-i zici, nu? Ce? Adică ce? I-am spus ei ce să facă sau cum, când am înțeles. Da, i-ai spus. Mai trebuie să trec și pe la Alina, tu mai trebuie să reacționezi. Vrăjeala nu-i vrăjeală, măi omule, atâta timp cât eu eram în cameră și voi vorbeați, nu poți să vii mie să-mi spui că ba voi da. Nu aveați plan. Ba da. Tu și ea sunteți în plan. Vi le faceți bă, așa. Suntem oameni în primul rând, nu suntem în plan. Lasă-mă unu cu la oameni. Mână. Dacă ați doi fi fost oameni, ați fi fost reali. Păi eu sunt. Unde e realitatea? Eu sunt. Unde? Tu cu Adelina. Nu sunteți reale. Nu. Eu sunt. Eu cu Adelina. Faptul că întoarceți toată casa acum, din nou, împotriva mea, da? Nu, eu știi nu ce? Înseamnă că știi e realitate. Ce? Nu ce? Înseamnă urăsc chestia. Oamenii care când le dai un deget... Tu te urăști pe tine, ca persoană. Nu e adevărat. Tu te urăști pe tine. Eu pe mine mă iubesc. Tu ai un suflet rău. Nu. Crede-mă. Nu. Eu, spre deosebire, tine sunt un băiat de nota 2000. Eu respect pe toată lumea. Eu nu am venit aici să-i inventez de nimeni. Eu am venit aici și ți-am și spus. Fii atentă. De ce nu ești tu? Eu ți-am spus în felul următor. Măi, omule, eu nu trebuie să mă prefac. Dacă nu eram real, ascultă-mă. Toată lumea mă știe și știe cum îs eu. Dacă nu eram real, fii atent aici ce spun. Nu spuneam, eu am venit aici pentru competiție,
pentru relație, pentru cec, pentru finală, pentru tot. Și cu asta am încheiat. Cu asta am încheiat. Nu e adevărat. Nu, cu asta am încheiat toată conversația. Ba da, am încheiat-o. Radu, atâta timp cât tu vii și 4 săptămâni într-una zici că n-ai venit aici pentru cec și dintr-o dată îi spunești și zici am venit pentru cec. Am venit pentru tot. Nu. Vezi că îmi bagi cuvinte în gură. Am venit pentru tot. Și una e să vin doar pentru cec. Ascultă-mă. Mm-hmm. Una e să vin doar pentru cec, alta e să vin pentru tot. Că e o competiție și de la competiția asta vreau să iau tot. Tot ce mă oferă competiția asta. Tu altceva. Și faimă și absolut tot. Faimă, relație, cec, final, absolut tot. Și cu asta am încheiat conversația. O lași așa. Poți să vii cu orice aberație. Nu e aberație. Atâta timp cât eu știu care e adevărul. Și atâta timp cât eu o să spun de fiecare dată, nu mă mai interesează. Hai să spun ceva și după aia încheiem tot, da? Că și așa, mi-e foame, am venit să mănânc, nu să stau să mă cer cu tine 6 ore. Hai să spun o chestie, da? Tu rămâi pe ideea ta, ori de câte ori simți tu că este ceva fake, vii și spui, nu mă deranjezi că eu n-am să mă atac pe ceva fals. Pentru da? În momentul în care vin și eu pe realitate, eu zic adevărul. Să nu te deranjezi și cu asta am încheiat conversația, vreau să mănânc, vreau să mănânc, să mă bucur de masa asta. Fă-ți planurile în continuare cu toate fetele, eu suport absolut orice, pentru că eu am venit aici să mă lupt cu fiecare în parte, că sunt luptător și mie nu-mi place să pierd, știi? Să câștig, asta e cel mai important pentru mine, ca să știi și tu. Citat Cristiano Ronaldo, ca idee. Bravo. O să vezi.